De la creatorii berii cu gust puternic și amărui vine următorul pas logic. Șosete. Neumarkt prezintă colecția Terasă Vară pentru o ținută sofisticat de simplu. Șosetele Neumarkt sunt perfecte pentru bărbații puternici care nu fac compromisuri, deși bunul simț le spune că ar trebui. Șosetele perfecte cu care să te duci la piață și să iei leu ștean în loc de pătrunjel. Dacă mergi cu șosetele astea pe stradă, vei întoarce garantat privirile fix zero femei. Dar cel puțin doi băieți o să zică: bă, ești nebun, șosete Neumarkt? De unde le-ai cumpărat? Dar tu nu o să zici, fiindcă nu le-ai cumpărat. Le-ai câștigat la Neumarkt, logic. Și după aia o să beți bere și o să rămâneți tovarăși și într-o zi o să-i chem să te ajute să muți mobilă și o să vină doar unul și ăla o să fie tovarășul tău pe viață. O să arăți superb în ele când montezi un dulap și îți rămân piese în plus. Merg și la grătar. Ai auzit? Merg și la grătar. Au zis-o vocile din fundal. Vei fi atracția serii la terasă și vei fi apreciat cu o bere rece cu gust puternic și amărui pe care nu va trebui să o plătești, fiindcă ce? Ai tu șosete de-astea? Păi eu le-am câștigat la Neumarkt. Vezi? Logică de bărbat. Intră în concurs și poți să câștigi unul din articolele din colecția vestimentară Neumarkt Terasă Vară, pentru o ținută sofisticat de simplă. Grăbește-te să prinzi una din cele 300 de bucăți, 298, fiindcă 2 le-a vrut regizorul, 3 s-au dus la actori, a cerut și cameramanul 2 perechi și mă rog, mai sunt 290 de perechi.